Fishing for fun. Bună! Bine ați venit pe canalul Fishing for Fun. În acest weekend am ieșit la o partidă de pescuit de nici 48 de ore împreună cu băieții. Am ajuns vineri seara târziu, sâmbătă dimineața, după cum vedeți și din imagini. Am prins o vreme superbă de început de toamnă. Am încercat să momim locul, iar ulterior, cu ajutorul bărcii de plantat și de momit, am plantat câteva monturi pentru crap și caras, dar și pentru somn. Am folosit pentru crap și caras mămăligă cu bulețe cu usturoi, dar și porumb cu diferite esențe. Iar pentru somn am folosit mațe de găină, am folosit râme, pește viu, dar și inimi și pipote de pui. După cum vedeți, așa cum vă spuneam, pe monturi cu plumb fix am folosit ca momeală pentru somn mațe de găină. În principal, această ieșire la pescuit, dar și în natură, am planificat-o deoarece a trebuit să ieșim să setăm și să reglăm sonarul Lowrance Hook Reveal 4 cu sonda 83 pe 200 HDI. După ce am terminat de plantat și de momit locul, am ieșit cu barca pe larg, încercând să scanăm locurile de pescuit pe care le frecventăm de obicei, să putem să memorăm pragurile, să le avem în memoria sonarului, ca la partidele următoare să putem să ajungem cât mai repede pe locurile pretabile pentru prinderea mustăciosului. Am pescuit la clonc, după cum vedeți în imagini. Am lăsat și Fish ID-ul activat pe sonar, ca cei din dumneavoastră care nu sunt încă inițiați în pescuitul la clonc să observe și peștii, efectiv, ca simboluri. Am avut câteva prezentări la momeală, dar nu s-au fructificat. Am trecut ulterior la pescuitul la staționar, la somn. În principal, aici în larg am folosit râme de ploaie, râme negre, dar și mațe de găină. La staționar am avut câteva rezultate, dintre care un singur mustăcios, mai bine spus, a fost reținut. Avea aproximativ de 70 de centimetri, cum vedeți și din imaginea respectivă. Au fost răsori foarte finuțe și nu am reușit să prindem alți somni mai mari. Cei mici, ca de obicei, i-am eliberat. Tot timpul am eliberat peștii care nu sunt în dimensiuni și îi lăsăm să crească. Au fost foarte multe pasagere, dar și șalupe cu turiști care erau în zonă să viziteze și foarte mulți pescari. Au început să apară valuri foarte mari pe Dunăre, așa că am hotărât să mergem la mal.
unde din câteva bucăți de pește care au fost prinși la mal, bineînțeles, am făcut o ciorbă și o friptură de pește. Somnul despre care vorbeam că l-am reținut a fost pus pe grătar. Seara am plantat din nou, atât la clap, caras, somn, dar n-am mai avut alte prezentări. Acestea au fost peștii care au fost prinși doar în ziua de sâmbătă. Duminică dimineața am încercat să ieșim din nou la somn. Am mai scanat puțin zona. Am dat de o structură un pom vechi care a rămas în Dunăre, după cum vedeți și dumneavoastră, în care era plin de pești de toate dimensiunile. Am memorat acest loc ca pe viitor să nu ne agățăm în el. Am mai încercat puțin la clonc, n-am mai avut rezultate. Dacă v-a plăcut acest material, dați click pe logo-ul nostru cu mustăciosul și abonați-vă. Dacă doriți în viitor să fiți anunțați când publicăm alte materiale, activați clopoțelul. Echipa Fishing for Fun vă urează fire întinse și nu uitați, pescuiți din plăcere!